Dragilor, haideți să punem împreună o rețetă de compot pentru iarnă. Să vedeți ce ușor se pune și cât de delicioasă o să fie. Ne dăm la adunat la prune. Prunele astea au zis mătușa că sunt renglot, nu? Da. Foarte important e să culegem prunele care nu sunt așa tare copte. Dacă sunt prea copte, atunci să flecșcăiesc acolo compotul. Prunele să rămână întregi. Da, creapă de tot. Da. Ia uitați, ce delicioșenie. Asta e din aia mălăiață, tu. Cine Lilian? Uite aici. Da, acum le spălăm fain. Ce prune faine, nici astea nu le stropită, așa-i, Flori? Ia asta au un gust ce nu găsești pe piață. Le rupem codițele, nu? Ce bun o să fie compotul ăsta la iarnă, când o să mai vină câte o răceală peste noi. Ia uitați, ce fain arată pruna asta. Nu, dragilor, aici avem 6 litri de apă. Da. Și aici 300 de grame de zahăr. Punem peste apă și amestecăm bine. Apa îi călduță. E călduță. N-am mai fiert-o din cauza că doar o să pun pe plită la dustulit. Dustulit înseamnă că o să fierbem așa la foc mic compotul. Așa, s-o dizolvat, nu punem conservant. Nu pui deloc fără conservant, că conservantul pișcă. Dacă s-a șupat, mai bun sucul de pe prune, știi? Amestecăm bine până când se topește zahărul și începem să turnăm siropul peste prune. Pune siropul, eu o să pun capacele. Rețeta asta de compot este una super simplă, după cum puteți vedea și voi. Așezăm borcanele în oală și le ducem pe foc. Mamă, dar tu și știi exact câte merg ce fac. 15. Îți spun eu câte merg. Astea sunt ude, e important să fie ude. Da. Și le punem, acoperim capacele. Vedeți apa până unde, că și asta e foarte important. Deci până la umeri, la borcane. O să le lăsăm borcanele pe foc timp de 20 de minute din momentul în care începe să fiarbă apa. Așa că haide, dragă, să le ducem. Gata compotul! Așa arată compotul nostru, ia uitați ce fain noi. Acum o să mergem cu el direct în pături. Uitați ce frumoase sunt. Și acum să ne dați câte o notă în comentarii, da? Bărbatul meu mi-a dat nota 10. Voi ce notă ne dați? Asta este rețeta noastră de compot de prune pentru la iarnă. Dacă v-a plăcut, dați un like și distribuiți. V-am pupat! Și nu uitați să vizitați magazinul nostru online anitacooking.ro pentru mai multe materii prime și ustensile de cofetărie. Mulți pupici!